Păi ne-am apucat pe la 13-14 ani. Cam așa. Ceva de genul ăsta. Da. Și am început cu pick-up. Și noi avem mixer, noi vedeam, trebuia să facem sketch-uri, să învățăm ce înseamnă sketch-uri. Aia era toată combinația, adică doar să tai, nu există altceva în capul nostru. Cum facem, frate, să facem repede niște sketch-uri să nu coste prea mulți bani la 15 ani. Chestia asta cu mixerul am făcut-o din un întrerupător de lumină, pur și simplu. Am legat, am făcut jumătate, cum ar veni, ieșirea din pick-up și aveam on-off, atât. Din 2000 până în 2006, cred că am adunat 70 de discuri cu rap. 70 doar. Da? Deci, cred că dacă stăteam în altă țară, adunam 700, poate 7000. Singurul obiect pe care îl consider marea mea dragoste și e viu, deși o bucată de plastic este viu și prea puține obiecte poate să-ți transmită sentimente. Nu mă interesează tehnologia. Pentru mine un DJ este disc jockey, deci trebuie să mixeze vinil. Eram tot timpul înconjurată de muzică și aveam și viniluri vechi din copilărie. Alice în țara minunilor, Capra cu Trezi și Greuceanu, cred că. Asta e ceva, e un clasic. Saint-Germain, Tourist. Da, e din 96 album. Ăsta e un disc care e tot așa un clasic și pot să zic că e un party pusher. Mr. Scruff, Get a Move On. Și întâmplător se aude și foarte bine, că e vinil de 180 de grame. În general, vinilurile la 140. Cu cât e mai greu, cu atât sunt vibrațiile mai, cum să zic, sunt reduse, sunt atenuate și atunci se aude mai bine. Practic, presiunea care o are basul, kick-ul de pe vinil, în club la un sistem puternic, e un pic diferită față de CD player, dar pe de altă parte, eu pun muzica acum de pe un card de 128 de giga, deci... Dacă am chef să pun doar vinilul, probabil că o să pun house. Adică dacă vreau să fac un set mai house, e posibil să pun numai viniluri. Dacă vreau să fac ceva muzică mai nouă, invariabil o să vreau să pun și cea mai nouă muzică, care nu are cum să fie pe vinil. Discul de astăzi care l-am ales se numește Flow Music for Madeline. Este mai un house. L-am ascultat acum, mie îmi place foarte tare, cred că îmi va fi ușor să găsesc ceva care să se potrivească. Fie vorba de un sunet de care te legi, o anumită temă, un anumit profesionist ar fi să alegi o piesă care să se completeze. De exemplu, dacă piesa care merge are mai mult
bas sau mai multe înalte, să vii cu o piesă care să completeze cu alt tip de frecvență, cu mai multe medii sau să intri cu piesa. E și un joc acesta al frecvențelor foarte... În primul rând o să luăm piesa, să o ascultăm, să vedem exact ce-i cu ea. În toți anii ăștia de trecut de la rap la house, principiile de bază au rămas în mare aceleași. Cam același groove, îți place? Cam aceleași groove-uri, sunt Place elemente, clapa aia. toba trebuie să sune într-un fel, sunt niște detalii din astea că na, Maxi Technicus privește. Și o băgăm într-o categorie de piesă. Asta merge cu X, cu Y, cu Z, e în filmul ăla, în filmul ăla. Categorii de pe Discord. Nu, în capul nostru categorie n-au nicio legătură cu numele genului. Nu sunt limitat la un singur stil sau asta. Contează să fie frumoasă, adică să-ți placă, știi? Asta e cel mai important criteriu. Efectiv, adică o ai ascultat-o pe prima, știi ce o ai în cap, cum ar veni, o simți, și după aia cauți ceva care ți se pare că merge, dar nu poți să-ți zic exact care ar fi criteriul ăla, pentru că e foarte, nu știu. Când ascult, niciodată nu las, adică rare ori las o piesă până la capăt, că na, asta cred că poți să zică orice DJ ești. Trebuie să asculți cât mai multă muzică în cât mai puțin timp. Bătaie în cartier. Nu știu, trebuie să fii un pic mai atent cu vinilul. E cum pui mâna pe el, cum și cu el în sine, să nu se zgârie, când dai de platan. Nu știu, te învață să te concentrezi pe, nu știu, e mai de îndemânare, ca să spun așa, decât CD player-ul. Gata, am înțeles care e ideea. Când pun muzică, nu am neapărat o linie, nu pun doar house sau doar techno. Îmi place să le combin și una house, una techno, una funk, una... Dacă vin la magazin efectiv să digănesc, ce-mi sare în ochi, din ce-mi place. Ori coperta, ori un nume care ai mai auzit de ele, ori label-ul, ori... Cazuri când am fost eu în magazin unde mai mergem noi în Antwerp, unde am stat și 3 zile. Așa când te duci în magazin, te mai uiți, uite, mă arată ăsta, știi, și mai descoperi lucruri pe care până atunci nu le știai. Dacă aș căuta o melodie, nu știu, ca să se împlesc din ea, nu știu, m-aș orienta să fie cât mai veche, nu știu, pe undeva în anii 60, începutul anilor 70. Dacă e de mixat, dimpotrivă, să fie cât mai nouă. Mă duc întâi în zona în care se găsesc discuri mai amestecate. Era în un magazin în Ibiza, care acum nu mai există, se numea Vinyl Club și era format numai din cutii în care erau amestecate toate stilurile. Și la un dat o prietenă de-a mea
Mă rog, tot vorbeam despre ideea asta și mi-a zis că, băi, eu cred că chiar ar merge toată treaba asta. Și cumva ea m-a impulsionat și am zis că, băi, hai să încerc dacă nu fac acum. Am ales pe asta pentru că este un disc românesc care e aproximativ pe aceeași zonă cu cel ales de astăzi. Este un label Raw Tools. Este Raw Tools numărul 2. Asta a fost ăsta, Mi-ai lăsat aici jumătate de piesă. care este, de fapt, Aici era piesa care